All right, so let's get into the message tonight in Zephaniah chapter number 1. Zephania 1. We're going to start in verse 14. Vom începe cu versetul 14. It says, "The great day of the Lord is near, it is near, and hasteth greatly. Even the voice of the day of the Lord, the mighty man shall cry there bitterly." Ziua cea mare a Domnului este aproape și se grăbește foarte mult. Vocea zilei Domnului, viteazul va striga acolo cu amar. That day is a day of wrath, a day of trouble and a distress, a day of wasteness and desolation, a day of darkness and gloominess, a day of clouds and thick darkness. Ziua aceea este o zi a furiei, o zi de necaz și strâmtorare, o zi de secătuire și de pustiire, o zi de întuneric și de întunecime, o zi cu nori și de întuneric gros. A day of the trumpet and alarm against the fenced cities and against the high towers. O zi a trâmbiței și a alarmei împotriva cetăților întărite și împotriva turnelor înalte. And I will bring distress upon men, that they shall walk like blind men, because they have sinned against the Lord, and their blood shall be poured out as dust, and their flesh as the dung. Și voi aduce strâmtorare peste oameni, pentru că ei se umple cu obii, pentru că au păcătuit împotriva Domnului și sângele lor va fi vărsat ca țărâna și carnea lor ca balega. Neither their silver nor their gold shall be able to deliver them in the day of the Lord's wrath, but the whole land shall be devoured by the fire of his jealousy. For he shall make even a speedy riddance of all them that dwell in the land. Nici argintul lor, nici aurul lor nu va fi în stare să îi scape în ziua furiei Domnului, dar tot ținutul va fi mistuit de focul geloziei lui, pentru că el va face o zi de scotorosire, chiar o descotorosire grabnică de toți cei care locuiesc în ținut. As I was preparing for this message, În timp ce mă pregăteam pentru acest mesaj, I ran into a little bit of a problem. m-am dus într-un fel într-o problemă. And that is the fact that this passage deals with a few things. Și aceasta este faptul că acest pasaj are de a face cu câteva lucruri. Some that we've already dealt with. Unele lucruri care deja am avut de a face cu ele înainte. Like the idea of the mighty men and things having to be bowed and humbled. Ca această idee, oamenii înalți și împărații trebuie să se închine și să fie umiliți. But there are two big events that we haven't dealt with Dar much. sunt două evenimente mari care nu am avut prea mult de a face cu ele. Or two big parts, I would say. Sau of that. două părți mari, aș spune. One of those is the darkness, Una este întunericul, which the Bible says will come. așa cum spune Biblia că va veni. And the other Și celălalt is that locust army, este acea armată de lăcuste. which the Bible teaches Așa us cum Biblia ne învață, will be that desolation that spreads across the land. că va fi acea distrugere care va fi distribuită asupra pământului. And so, while I wanted to try to do all of this as one message, În timp ce am vrut toate acestea să le pun într-un mesaj, I felt like it was better to probably just divide that. am simțit că era mai bine probabil să le divizez. Now, the reason I wanted to do it as one message Motivul de ce am vrut să fac un mesaj între ele is because of the fact that part of the cause of darkness este faptul că parte din cauza acelui întuneric comes from the locust army. vine din acea armată de lăcuste. So I wanted to deal with the day of darkness and the day of desolation in the same idea. Aș fi vrut să am de a face cu ziua întunericului și o ziua de distrugere în același idee. But because the locust army are an entire message by themselves. Dar din cauza că armata de lăcuste este un mesaj despre aceasta întreg, separat. I mean, they could be messages. Poate să fie mesaje despre această armată. Instead, I'm going to focus more on the darkness of that day. În loc de aceasta mă voi accentua mai mult despre întunericul acelei zile. Now, and I'm going to begin by looking at in the most literal sense. Și voi începe cu a ne uita prin cel mai literal sens. Now, something I want you to notice, though, Ceva ce vreau ca să observați, dar in the first verse that we read, în primul verset care l-am citit, in verse 14, versetul 14, it says, "The great day of the Lord is near, it is near, spune, ziua mare a Domnului este aproape and hasteth greatly." și grăbește-te foarte mult și se grăbește foarte mult. I want you to note that, Vreau ca să știi aceasta. because when you begin to study prophecy, Din cauza când începi să studiezi profeția,
profeția, some of the events we've already discussed, unele din evenimentele care deja le-am discutat, which are part of the day of the care Lord, sunt parte din ziua Domnului, take place after what we're about to va discuss. avea loc despre ceea ce suntem gata să discutăm. And Zephaniah makes that clear Zephaniah face acest lucru foarte clar. when he says that what he's getting ready to talk Când about spune că despre ce se pregătește să vorbească, is something that comes before the day of the Lord. este ceva care vine înaintea ziua Domnului. Unlike the other things which he says are, look, behold, it's the day of the Lord. Nu ca celelalte lucruri care spune ca să ne uităm că iată ziua Domnului este acolo. These events, he says, the day of the Lord is near, meaning it's approaching. Aceste evenimente înseamnă că ziua Domnului este aproape, se apropie. And that's not a problem. Aceasta nu este o problemă. Because again, every other prophecy in the Din Bible cauza că orice altă profeție din Biblie puts it in that order. pune în așa fel. That you will first have this darkness that comes, Prima dată ai această întunecime care vine, then the locust army, apoi armata de întuneric and then God begins to prepare the way for the battle of Armageddon. și apoi Dumnezeu începe să pregătească calea spre bătălia din Armagedon. And then as those armies are gathered together, Și apoi, în timp ce aceste armate se adună împreună, that's when Christ will come back. aceasta este atunci când Hristos se va întoarce. So again, every place you see that order. Din nou, în fiecare loc vezi această ordine. You see that repeated in Revelation Vezi aceasta în mod repetat în Cartea Revelația, multiple times. de multiple ori. Jesus teaches it that way. Iisus ne învață în așa fel. Isaiah teaches it that Isaia ne way. învață în așa fel. Joel teaches it Ioel that ne way. învață în așa fel. And so what that shows Și you cine arată aceasta? is that Zephaniah jumped into the day of the Lord. Zephania sare direct în ziua Domnului. And now he's essentially taken a step back, Și acum, în mod esențial, ia un pas înapoi and he's describing the prelude to it, the thing that comes before. și descrie lucrurile care vor veni înainte. That thing that the Bible is going to teach Acele lucruri care Biblia ne va învăța tells you that the day of the Lord is getting very close. și ne spune că ziua Domnului se apropie. It's kind of like this. Este în așa, When we're getting ready to start a song, când ne pregătim să cântăm cântări, even if you don't know the melody, chiar dacă nu știi melodia, to realize that Lord is getting to the end, so that means we're getting ready to start. să realizezi că Lori face sfârșitul doar ca că ne pregătim să ajungem în You can cântare. tell when we're getting ready to start Tu poți să spui când ne pregătim să cântăm, when you see me raise my hand. când vezi că eu ridic mâna. Because you know that means that I'm getting ready to keep the time. Aceasta înseamnă că eu mă pregătesc să țin timpul. That's the start of the song. Aceasta este începutul cântării. You know, when my hand drops, that means the song has begun. Când mâna mea dă în jos, înseamnă că cântarea a început. It's part of the process. Este parte din proces. I would say it's part of the song. Aș spune că este parte din acea cântare. I mean, she's already played as an introduction, Ea a cântat deja introducerea and that's the moment where you know it's getting ready to și begin. acesta este momentul în care ne pregătim. And so that's why when you read about the day of the Lord, De aceea când citești despre ziua Domnului, almost every passage that talks about the day of the Lord aproape fiecare pasaj care vorbește despre ziua Domnului says that it will be accompanied by this. spune că va fi acompaniat cu aceasta. By the sun, moon, and stars being cut down. Prin luna, stelele și soarele să fie tăiat. But they always teach that it's coming first. Dar ne învață întotdeauna că acesta va veni înainte. So again, Zephaniah shows us that though when he says that it is near, meaning that what we're discussing is before. Zephania ne discută despre aceasta că este aproape, însemnând că ceea ce vom discuta vine înainte. It shows you that he's taken a step Ne back. arată că va lua un pas înapoi. But I want to look, because we see in verse 15 În versetul 15 vedem that it is a day of că wrath, este o zi a furiei, it is a day of trouble o and zi de distress, necaz și a strâmtorare, a day of wasteness and desolation, o zi de secătuire și de pustiire, a day of darkness and gloominess, o zi de întuneric și de întunecime, and it is a day of clouds and thick darkness. o zi cu nor de întuneric gros. So again, most of what's talked about in the verse we'll cover next week. Ceea ce mai mult despre ce vorbește va acoperi săptămâna viitoare. But those last two statements De aceste ultimele
ce îi spune în ultimele părți, that it is a day of darkness and gloominess, că este o zi de întuneric și de întunecime, and that it is a day of clouds and thick darkness. și o zi cu nori și de întuneric gros. That's what we're going to try to get through tonight. Prin aceasta vom discuta în această seară, vom încerca să trecem. And then we'll try to take and give you a little bit of application to the spiritual side of that. Și vom încerca să luăm un pic aplicație spre partea spirituală. And so I also want to bring verse 17 into this De asemenea, vreau să aduc versetul 17 în before we aceasta, start looking at what anybody else has to say about it. înainte să începem să ne uităm la ce are alții de spus despre. He says, "And I will bring distress upon men that they shall walk like blind men, because they have sinned against the Lord." Și voi aduce sânturare peste oameni pentru că ca ei să umble ca orbi, pentru că au păcătuit împotriva Domnului. In all honesty, În toată onestia, that is the heart and the theme of what we're going to discuss today. aceasta este inima și tema despre ce vom discuta în această seară. In fact, Revelation will show you that pretty quick. De fapt, Revelația ne va arăta aceasta foarte repede, That the point of making this a day of darkness and gloominess pentru că țelul de a face această zi de întunericului și de întuneric și de întunecime, is so that those who are spiritually blind cei care sunt în mod spiritual orbiți and refuse to turn și refuză să se întoarcă, will be then made to walk in actual darkness vor and fi blindness. făcuți să umble în întuneric, în întunecime ca orbi. So in a sense, that's already your spiritual application. Într-un sens, aceasta este deja aplicație spirituală. But I do want to look at what some of the other passages say about all of Dar this. vreau să ne uităm la ceea ce unele alte pasaje are de spus despre aceasta. Now, one passage we're going to spend a lot of time in Un pasaj care vom petrece o grămadă de timp tonight and next week, în această seară și săptămâna and viitoare, especially next week, și în mod special săptămâna viitoare, is Joel chapter 2. este Ioel 2. Because Joel 2 actually describes graphically what we see here. Ioel 2, de fapt, descrie în mod grafic despre ce I mean, he gives you incredible detail ne dă detalii incredibile as to what this day is going to be. despre ce această zi va fi. And so the verses I want you to read first Versetul care vreau să-l citești primul are verse 30 through 32. sunt versetele 30 până la 32. And then we'll come back later to get verse 1 through 3 that you Și have. apoi ne vom întoarce la versetul 1, 2 și 3. It says, "And I will show wonders in the heavens and in the earth, blood and fire and pillars of smoke. Și voi arăta minuni în cer și pe pământ, sânge și foc și stâlpi de fum. The sun shall be turned into darkness and the moon into blood before the great and terrible day of the Lord come. Soarele se va schimba în întuneric și luna în sânge înainte ca ziua cea mare și fricoșătoarea Domnului să vină. And it shall come to pass that whosoever shall call upon the name of the Lord shall be delivered, for in Mount Zion and in Jerusalem shall be deliverance, as the Lord hath said, and in the remnant which the Lord shall call." Și se va întâmpla că oricine va chema numele Domnului va fi eliberat, pentru că muntele Sionului și în Ierusalim va fi eliberare, precum a spus Domnul, și lămâșița pe care Domnul o va chema. When Peter is preaching in Acts chapter 2, În Fapte Apostolilor 2, când Petru predica, it's interesting that he actually quotes this verse. este interesant că el de fapt citează acest verset. So if you go back and read the Dacă context, mergi înapoi și citești acel context, you'll see that what he's quoting vei vedea că ceea ce citează is that in the last days, este că în ultimele zile that God's Spirit will be poured out on men. că Duhul lui Dumnezeu va fi turnat asupra oamenilor. So it's interesting Este interesant that you have to take that into account of how you interpret că this. trebuie să ții aceasta în cont despre felul cum vei interpreta acest lucru. And I would say it's one of two easy answers. Și aș spune că este unul dintre două răspunsuri ușoare. The easiest one would be to say that he's making an application Acesta este că el va face o aplicație about the idea that God will pour out His Spirit. despre ideea că Dumnezeu își va turna Duhul Său. But that's going to start to cause some problems, I think, in how you interpret the Bible. Dar acesta va cauza niște probleme în felul în care vei interpreta Biblia. The one that makes more sense, Cea care face mai mult sens, and I've yet to find any contradictions or problems that și would iată cause, nu am găsit nicio contradicție și probleme care va cauza, is that prophecy este că această profeție
profeție. that in the last days that the old men would prophesy Că în aceea ultimă zi că omul bătrân va profeți and the young men would dream dreams. și tânărul va visa vise. And then God will pour, because God has poured out His Spirit. Pentru că Dumnezeu își va turna Duhul Său. And then these things will come to pass. Și apoi că aceste lucruri se vor întâmpla. The darkening of the sun and the stars. Întunecimea soarelui, lunii și a stelelor. The moon turning blood red. Luna întorcându-se în sânge. That He's essentially just putting it this way. El în mod esențial o spune în așa fel. That in one degree, Că la un grad we entered into the last part of things este că intrăm în ultimele parte din lucruri, on the day of în ultima Pentecost. parte din lucruri în ziua Pentecost. Because He tells you that Pentecost Din cauza că ne spune că Pentecost is the fulfillment este împlinirea that God would pour out His Spirit. că Dumnezeu își va turna Duhul Său. And that makes perfect sense. Aceasta are sens perfect. That's exactly what God did. Este exact ceea ce Dumnezeu a făcut. I mean, Jesus speaks of that as the baptizing of the Spirit. Iisus a vorbit despre acesta ca botezarea, fiind botezați cu Duhul. And so when we see that, Când vedem aceasta, that shows you one step, aceasta ne arată un pas. and then He gives you another step Și apoi ne dă un alt pas before the second coming of Christ, înainte de a doua venire a lui Hristos. as being that the sun, moon, and stars will be darkened. Ca fiind că soarele, luna și stelele se vor întuneca, vor fi întunecate. Now, in that sense, În acest sens, nothing is out of place, nimic nu este din locul lui, nothing is out of context, nimic nu este din context, în afara because contextului, He's giving you a prophecy. din cauza că ne dă o profeție. He's not giving you a perfect history lesson of all time. Nu ne dă o lecție perfectă de istorie. So it's a prophecy dealing with two events that would come to pass before the end of time. Este o profeție despre două evenimente care se vor întâmpla la ultimele zile. And when Joel said that, Și când el a spus aceasta, the day of Pentecost was pretty far away. ziua Pentecost era destul de departe. It's interesting though when you look at it this way, Este interesant, dar când ne uităm în așa fel, that the day of Pentecost că ziua de Pentecost would mark the end of the first part of Christ's ministry. va semna sfârșitul primul părți din lucrarea lui Hristos. That's the next major event after He ascended, after dying on the cross and raising from the Că dead. acesta este următorul eveniment după ce El s-a ridicat, după ce a murit pe cruce. And that this sun, moon, and stars being darkened Și că acest lucru, luna, stelele și soarele va fi întunecat. are what the Bible uses as the bookmark, Sunt ceea ce Biblia folosește ca fiind semnul cărții. of that final sign before Christ comes back Acel semn final înainte ca Hristos să vină. in His second În coming. a doua venire a Lui. So if you look at it that way, Dacă te uiți în așa fel, what Joel would be giving you ceea ce Ioel îți va da is the book ends. este sfârșitul cărții. The things you put up to keep your books from falling over. Cotorul cărții este ceea ce pune cărțile să nu cadă. Of all the history Din toată povestea, from din Christ, toată istoria, from Christ ascending to heaven din timpul când Hristos s-a ridicat în cer, at the end of His first coming, la sfârșitul primei veniri a Lui, and Christ coming back from și heaven Hristos venind înapoi din cer, in His second în coming. a doua venire a Lui. So it's like He's taking all of human history Este ca și cum a luat toată istoria umană, from the time Christ left till the time He'll come din back, timpul când Hristos a plecat și până în timpul ce se va întoarce. and just fitting it between these two major events. Și se potrivește, este între aceste evenimente, două evenimente majore. So like I say, in that light, there's no problems there. În aceasta nu este nicio problemă. But the reason I gave you that passage Dar tonight motivul de ce v-am dat acest pasaj is because He tells us este că ne spune that this will happen before the great and terrible day of the Lord has come. că aceasta se va întâmpla înainte ca acea zi mare și teribilă a Domnului să vină. And that is to establish something. Și aceasta este să stabileze ceva. That everywhere in prophecy, Orice unde în profeție, the day of the Lord ziua Domnului is marked as this being the sign that it's about to start. este semnată că acesta este semnul că se va întâmpla. That if we're going to say the day of the Lord was a song, Dacă vom spune că ziua Domnului ar fi o cântare,
that would be the moment God's raising his hand, getting ready to start the music. Acesta va fi momentul când Dumnezeu își ridică mâna și se pregătește să înceapă He's muzica. getting ready to start conducting the orchestra of his wrath. Se pregătește să conducă orchestra furiei sale. And so that's what this event is. Acesta este ce este acest eveniment. It is the event that sets the stage for the day of the Lord. Este evenimentul care spune despre ziua Domnului. It is the marker that Christ is about to come back in his second coming. Este semnul că Hristos se va întoarce la a doua venire. That's important for a reason. Acesta este important pentru un motiv. Because it means something. Din cauza că înseamnă ceva. It means that it must then be a one-time event. Înseamnă că ar trebui să fie un eveniment, doar un singur eveniment. Now, at this point, you're probably getting tired of me talking about how you interpret Revelation. Până acum poate te obosești de mine despre faptul cum ar trebui să interpretezi cartea lui Revelație. But that has a tremendous effect Dar aceasta are un efect minunat on how you interpret the book of Revelation. despre felul în care interpretezi cartea lui Revelație. Because this event appears at least 3 times in the book of Revelation. Din cauza că acest eveniment apare cel puțin de 3 ori în cartea lui Revelație. But what you're being taught Dar ceea ce ai fost învățat here aici and in Matthew și 24 în Matei 24 is that this cutting off of the lights este că stângând luminile is not a gradual thing. nu este un lucru Something happens over time. ceva care se întâmplă în timp. It's not it's not something that occurs multiple times. Nu este ceva care se întâmplă de multiple ori. But that it is instead a one-time event Dar este un eveniment meant to mark that the coming of the Lord is near. care înseamnă să fie este ca un semn că venirea lui Hristos este aproape. It is essentially the beginning of the day of the Lord. Este de fapt începutul zilei Domnului. It's like, when the sun's just starting to look over the mountains. Este ca și cum soarele abia începe să apare asupra munților. Only in this case, since this is night coming, În acest caz doar este din cauza că vine noaptea. this is that moment when all the darkness starts to come and you know night's about to be here. Este acel moment când începe să se apună și noaptea vine și știm că va veni. And so I say that Am spus aceasta because one, it helps you din cauza, unul, te ajută to see that in prophecy, să vezi că în profeție, this cutting off of the sun and stars stângând soarele, luna și stele fiind întunecate, is not only a one-time event, nu este doar un singur eveniment, but it is the introduction to the day of the Lord. dar este introducerea zilei Domnului. And so again, that will change the way you read Revelation. Aceasta va schimba felul în care îți vei citi cartea It'll lui change the way you Revelație. read a lot of passages in Va the schimba Bible. felul în care tu vei citi multe pasaje din Biblie. Since this is one of the most discussed parts of the day of the Din Lord. cauza că aceasta este una dintre cele mai discutate părți din ziua Domnului. Once you get that settled in your heart. Odată ce îți vei pune aceasta în inima ta. So I'll even show you that Jesus uses it that way. Chiar să voi arăta că Iisus o folosește în așa fel. Matthew 24 Matei 24 and in verse 29. și în versetul 29. Immediately after the tribulation of those days shall the sun be darkened, and the moon shall not give her light, and the stars shall fall from heaven, and the powers of the earth shall be shaken. Imediat după necazul acelor zile, soarele va fi întunecat și luna nu-și va da lumina și stele vor cădea din cer și puterile celor vor fi clătinate. And then shall appear the sign of the Son of Man in heaven, and then shall all the tribes of the earth mourn, and they shall see the Son of Man coming in the clouds of heaven with great power and glory. Și atunci se va arăta în cer semnul Fiul omului și atunci toate semințele pământului se vor jeli și vor vedea pe Fiul omului venind pe norii cerului cu putere și mare glorie. And he shall send his angels with a great sound of a trumpet, and they shall gather together his elect from the four winds, from one end of heaven to the other. Și va trimite pe îngerii săi cu mare margine, și va trimite pe îngerii săi cu mare sunet de trâmbiță și vor strânge pe aleșii săi din cele 4 vânturi de la o margine a cerului până la cealaltă. I want you to consider several things that he's saying in that. Vreau să considerați câteva lucruri care le spune aici.
And I'll read, there's some verses on the back of your page if you're reading Și in pe English. spatele foii voastre este In Romanian, they're on the front side. niște versete. But I will read them to you in just a moment. Dar am să vi le citesc. And that is the sign he gives of the fig Și tree. acesta este semnul care îl dă despre smochin. But I want you to consider first what we just read. Dar vreau să considerați în primul rând ceea ce am citit He deja. says, after the tribulation of those days. Spune, după necazul acestor zile, What days has he just described? despre ce zile le-a descris? He has described what we typically call the abomination of desolation. A descris ceea ce noi în mod tipic descriem că este pustiirea, abominațiunea pustiirii. Which is when the Antichrist goes into the temple and essentially declares himself to be God. Este atunci când Anticrist merge în templu și se declară el însuși că este Dumnezeu. Which according to Daniel and anywhere else is the halfway point. Aceasta conform lui Daniel sau oriunde este la jumătate. So the timing of this says it's after the halfway point. Timpul acesta spune că după jumate, He has also just described jumate timpului, el deja descrie how that in his kingdom, cum că în împărăția sa, the Antichrist acel Anticrist is going to persecute part of Israel va persecuta parte din Israel, because they refuse to follow him. din cauza că ei refuză să îl urmeze. And if it's any confusion, Și dacă este vreo confuzie, when he says Judea, când spune Iudeea, he's talking about Israel. vorbește despre Israel. He calls part of Israel by name. Cheamă parte din Israel prin numele. And he describes that you're going to flee to the Și mountains spune că veți fugi la munți to hide yourselves. și vă veți ascunde. That's the same idea when he says, pray that your flight, that when you run, is not in winter. Aceeași idee când spune rugați-vă ca fuga voastră să nu fie iarnă. And he says it's because when the Antichrist comes to persecute Și you, spune că atunci când Anticrist vine să vă persecute, you're not going to have time to pack coats. voi nu veți avea timp să vă împachetați haine. You're not going to have time to prepare. Nu aveți timp să vă He pregătiți. says if you're working on the roof, you're going to come down and you're going to run. Spune dacă veți lucra pe acoperiș, veți veni jos și veți fugi. If you're in the field, you're going to drop your work and you're going to run. Dacă vă sunteți pe câmp, veți lăsa lucrarea voastră și veți fugi. Because the persecution is coming. Din cauza că persecuția va veni. Well, all of that, Toate acestea, as far as we can tell in prophecy, atât cât putem noi să spunem despre is profeție, also after the halfway point. este după jumatea timpului. That somewhere, Că undeva, after the Antichrist declares himself to be a după god, ce Anticrist se declară că el este Dumnezeu, he will begin to persecute those who refuse to accept him as el God. va persecuta pe cei care vor refuza să And so that small remnant accepte. Și acea rămășiță mică from Israel, din Israel, that we know at minimum is 144,000 male virgins, minim noi știm că este 1440 de oameni feciori and we can assume there's quite a few more, și putem să asumăm că sunt mai mulți. that portion, Că acea porție they're going to become fugitives essentially. vor deveni refugiați, așa să spun. That also seems to be the time period when the mark of the beast is really going to be implemented. Acesta va fi de asemenea timpul când semnul bestii va fi pus. And that if you're not willing to religiously worship him, Și dacă tu în mod religios nu ești voios să te închini bestiei, then you become a criminal to society. apoi vei deveni un criminal spre societate, Who's not allowed to buy food or anything. care nu vom putea să cumpărăm mâncare și nimic altceva. And so it's a time of tribulation and trouble. Este un timp de necaz și de probleme. And so he says immediately after those days Și spune că imediat după aceasta that you'll have a sign. că vei avea un semn. And what is that sign? Și ce este acest semn? That the sun, moon, and stars will be darkened. Că stelele, luna și soarele vor fi întuneric. That the stars, the heavens will be shaken. Cerul va fi scuturat, And he says after that, zguduit, și spune că după aceasta the Son of Man shall appear in the air. Fiul omului va apărea în aer. And that then you see that's when all the nations will mourn. Și apoi vei vedea că toate națiunile Mourn, that they'll cry. vor plânge.
As we have studied prophecy, Așa cum am studiat profeții, we've seen this repeatedly. am văzut acest mod repetat. It's come up almost every week. Că vine aproape în fiecare săptămână. When are all the tribes of the earth going to see him? Când toate triburile pământului vor vedea, And run to the rocks and the hills to call on them to hide them. vor fugi la stâncile și în dealuri să se ascundă. The day of the Lord. Este ziua Domnului. This is when he's coming back. Acesta este când se va And he even says, the clouds are going to be rolled back like a scroll. Și spune că norii se vor duce ca un sul de carte. That the heavens are going to open and he will come back on a white horse exactly as described in Revelation. Cerul se va deschide și va veni pe un cal alb, exact cum se descris în cartea Revelației. The part that typically confuses people about this passage Partea care motivic confuză oamenii despre acest pasaj is when he says he'll gather his saints from the four corners. când spune că va aduna pe sfinții din cele patru colțuri. And that's because they read the four corners of the earth, but that's not what it Și says. aceasta este că ei citesc fiind cele patru colțuri ale pământului, dar nu este ceea ce He spune. says from one end of heaven to the other. Spune de la un sfârșit a cerului la celălalt. That's him preparing the saints to come back with him. El se pregătește, acesta este el pregătind sfinții să vină cu He's el. not collecting people on the earth to get them ready for El something. nu colectează oameni de pe pământ să-i pregătească pentru ceva. He says he's gathering everybody in heaven to go do something. Spune că pregătește pe toți din cer să facă ceva. So unless we're already in heaven at the rapture, that's not the rapture. Numai dacă suntem deja în cer pentru răpire, aceasta nu este răpire. Since the whole point of the rapture is to gather us from the earth to take us to heaven, Deoarece tot țelul răpirii este să ne adune de pe pământ, să ne ducă în răpire. unless God misspoke, Numai dacă Dumnezeu a greșit scriind. when he said that I'll gather you from the corner all of heaven, Când spune că vă voi aduna din tot cerul, that's not the rapture. aceasta nu este ce este răpirea. That is him coming back in the second coming. Aceasta este el venind la a doua venire. Not only that, but all the terminology here is second coming terminology. Nu doar aceasta, dar toată termenul folosit aici în a doua venire. The Bible repeatedly says Biblia mă repetat that in spune the rapture it will be a twinkling of an eye. People are not going to see că him. răpirea va fi ca o clipeală a ochilor, oamenii nu vor vedea. But it says about the second coming Dar spune despre a doua venire that everybody will see him and the nations will mourn. că toți îl vor vedea, națiunile vor plânge. It says with the rapture Și spune despre răpire that we'll meet him in the clouds. că îl vom întâlni în nori. But with the second coming, it says the sky is going to be open and clouds will be rolled back like a scroll. Da, în a doua venire spune că cerul va fi deschis și norii se vor rula ca un sul. So everything being described here is second coming. Tot ceea ce este descris este despre a doua venire. And so I hope we get that settled. Eu sper că am pus aceasta deja, l-am pus acolo în loc. Because when we get to Revelation, Din cauza când ajungem în Revelația, if you've never seen this before, it's going to be quite incredible. dacă nu ai văzut aceasta niciodată, este de fapt Let's incredibil. read what he says about the parable of the fig tree. Să citim ceea ce spune de fapt despre parabola smochinului. Now, learn a parable of the fig tree. When his branch is yet tender and putteth forth his leaves, ye know that summer is nigh. Acum învățați o parabolă a smochinului când starea lui este încă frage și de frunze. Știți că vara este aproape. So likewise yea, when all these things see all these things, know that it is near, even at the doors. Tot așa și voi când veți vedea toate acestea, să știți că este aproape chiar la uși. What he's talking about in this parable of the fig tree Despre ce vorbește în această parabolă a smochinului is something that's mentioned in a couple places. este ceva care este menționat în câteva alte locuri. He says that the stars will be cast to the ground like an untimely fig. Spune că stelele vor fi aruncate pe pământ ca un smochin nelatim. So his picture here Și ilustrația lui aici is he este says that
you know, how when the trees start to bloom, Este atunci când copacii începe să înflorească, but especially that fig tree. dar în mod special acel smochin. He says when you see that one blooming, Spune când vezi acesta că înflorește, you know summer's just about tu here. știi că vara se apropie, este aproape. Now, people use this prophecy to say a whole lot of stuff. Oamenii folosesc această profeție să spună multe alte lucruri. They make it about the nation of Israel. Ei o face spune că este ziua lui Israel. But if you read the context, Dar despre națiunea lui Israel, dacă citești contextul, that's not what he's saying. nu este ceea ce spune. He's saying that when the sun, moon, and stars get darkened, Spune că luna, stelele și soarele se va întuneca. that's the fig tree Acela este smochinul. that's going to cast its figs to the ground. Că își va arunca smochinele pe pământ. And then you say, okay, it's summertime. Și spui, da, este timpul verii. That's what he's teaching. Acesta este ce ne învață. So, one thing you have to learn about the Bible Un lucru care trebuie să înveți despre Biblie is when God is talking about something, este că Dumnezeu vorbește despre ceva. like this, like a fig tree casting its figs, Ca smochinul care își aruncă smochinele. or a fig tree being a sign for you, Sau un smochin să fie în semn. or any of that kind of stuff. Sau oricare din aceste lucruri. Then, in prophecy, În profeție, you should look for other places where he talks ar about it. trebui să te uiți în alte lucruri despre unde vorbește despre aceasta. So, let's go to Revelation chapter 6. Mergem la Revelația 6. Now, I've given you the whole sixth seal, V-am dat cele 6 sigilii and we don't need to read them. și noi nu trebuie să le citim. Not the whole thing. Nu tot lucru. I just need to do, I believe, verse 12 through 15. Versetul 12 până la 15 pe care trebuie să citesc. But I encourage you to read on because you're going to see what I've mentioned about the rocks falling and all of that Da, stuff. vă încurajez să citiți din cauza că vă va ajuta să vedeți despre ceea ce v-am spus. We'll just read it all. And it says in verse 12, "And I beheld that when he had opened the sixth seal, and lo, there was a great earthquake, and the sun became black as sackcloth of hair, and the moon became as blood." Și m-am uitat când a deschis al 6-lea sigiliu și iată a fost un cutremur mare și soarele a devenit negru ca o pânză de sac din păr și luna a devenit ca sângele. And the stars of heaven fell into the earth, even as a fig tree casteth her untimely figs when she is shaken of a mighty wind. Și stelele cerului au căzut pe pământ așa cum un smochin își aruncă smochinele lui necoapte când este scuturat de un vânt puternic. And the heaven departed as a scroll when it is rolled together, and every mountain and island were moved out of their places. Și cerul se va îndepărta ca o carte făcută sus și fiecare munte și insulă a fost mutate din locurile lor. And the kings of the earth, and the great men, and the rich men, and the chief captains, and the mighty men, and every bondman, and every free man hid themselves in the dens and in the rocks of the mountains, and said to the mountains and the rocks, "Fall on us, and hide us from the face of him that sitteth on the throne, for the wrath of the Lamb, and from the wrath of the Lamb." Și împărații pământului și oameni de bază și cei bogați și căpetenii și cei puternici, fiecare rob și fiecare om liber s-au ascuns în peșteri și în stâncile munților. For the great day of his wrath is come, and who shall be able to stand? Și spuneau munților și stâncilor că veți peste noi și ascundeți-ne de fața celui ce șade pe tron de la furia mielului, pentru că a venit ziua cea mare a furiei lui și cine poate sta în picioare? Now, you think about that verse Gândește despre that passage. acest pasaj in light of everything we've studied so far, și ceea ce deja am studiat până acum. and tell me that's not exactly, Și spunem că nu este exact, word for word, cuvânt după cuvânt, what all these other passages have described as the second coming of Jesus Christ, ceea ce toate aceste pasaje descrie a doua venire a Domnului and the build up to it. și va construi pentru Sun, moon, and stars darken, luna, stelele și cerul și soarele se va întuneca. kings of the earth calling out for the mountains to fall on them. Împărații pământului vor striga la munți să cadă asupra lor. I mean, the great and mighty men being humbled, Oamenii cei mari vor fi umiliți and not mattering, God's wrath not being separated, și furia lui Dumnezeu nu este separat. depending on whether you're mighty, bond, or free.
depinzând dacă ești mare, legat sau liber. You know, that all men will be subject to his wrath in that day. Toți oamenii vor fi supuși sub furia lui în acea zi. Joel even calls it the great day of his wrath. El încă cheamă că este ziua mare a furiei. I believe Zephaniah said something similar. Chiar și Zephaniah spune ceva similar despre aceasta. So all of this is describing the same thing. Toate acestea descrie același lucru. But here's the part that's the most important Dar for aici tonight. este partea care este cea mai importantă pentru această seară. The darkening of the sun, moon, and stars is what? Întunecimea soarelui, lunii și a stelelor ce este? It is the sign Este semnul that the coming of Jesus Christ is near. că venirea lui Iisus Hristos este aproape. That his second coming is even at the door. Că a doua venire a lui este la ușă. That's what everything has said. Aceasta este tot ceea ce And we haven't even touched some of the și verses. nici nu am atins unele versete. This is told over and over in prophecy. Ne este spus ori după ori în profeție. That this one event Că acest eveniment is the parable of the fig tree. este parabola smochinului. That when those stars get cast down as the untimely fig, Când acele stele vor fi aruncate ca un smochin de la timp, spring has passed and summer is here. primăvara a trecut și vara este aici. That's what he's saying to us. Acesta este ce ne spune. That is the sign that it's the end. Că acesta este semnul că este sfârșitul. In fact, the second part of what we're going to see De fapt, a doua parte care vom vedea with the locust army, este cu acea armată a lăcustelor, which contribute to this darkness. contribuind la această întunecime. I mean, God gives us the exact amount of time that lasts. Dumnezeu ne dă același timp care va ține. So you know with them Tu știi că și cu ei that you're getting really close. te pregătești să fii foarte aproape. That once they start attacking the earth, Odată ce ele începe să atace pământul, you know, you're in the final countdown. tu ești în o parte finală. But the thing that introduces all of that Dar lucrurile care introduce toate is this one-time event este acest singur eveniment care se întâmplă odată. when God cuts off the light switch. Este când Dumnezeu strânge întrerupătorul. The reason why it's important that you understand that is the introduction Motivul de ce este important să înțelegi că aceasta este introducerea to the day of the Lord a zilei Domnului is because that means I'm no longer just a crazy person este că aceasta înseamnă că nu mai sunt un nebun, trying to change the way that you read the book of Revelation. încercând să schimbi felul în care tu citești cartea lui Revelație. It means the fact that the seals, Înseamnă faptul că sigilele, the trumpets, trompetele, and the vials trâmbițele și vaiurile, all describe this. toate acestea descrie That it means they all have to, at least in some part, care înseamnă că toate, cel puțin în o parte, cover the same period of events. acoperă aceeași perioadă a evenimentelor. Because the one event Din cauza un eveniment that marks the end of the end, care or we'll say the beginning of the end for arată yourself, începutul și sfârșitul, that one event acel eveniment is the cutting off of the lights. este atunci când strânge întrerupătorul. So with that in mind, Cu aceasta ținând în minte, we see that right here. vedem aici. I mean, we see it in Revelation 6. În Revelație 6 vedem. And then what do you see after that? Și după ceea ce vezi după, You see what appears to be Christ preparing to come back. vezi ceea ce este că ce apare From heaven's perspective. că Hristos se pregătește să vină din perspectiva But cerului. in the last part of the verse that I just read to you, Dar în ultima parte a versetului care vi l-am citit, you actually see him coming back. tu de fapt îl vezi că el vine. Because when do the kings go to the mountains? Din cauza că atunci când împărații vor merge la munți, When does the sign of the Son of Man appear in the air? când semnele omului apărând apare în aer, And when do the mountains get flat? și când munții se vor nivela, Or as it says here, moved out of their place. sau așa cum spune aici, vor fi mișcate, vor fi mutate din locurile lor, When Christ comes back. atunci când Hristos se va întoarce. So it shows you that by this point of Revelation, you have read through Îți arată ție că prin toată partea aceasta din Revelație citit prin a broad overview of prophecy. o privire deschisă a profeției. You have seen the whole 7 years of tribulation. Ai văzut cei 7
ani întregi a necazului. The proof of that Dovada is that every passage in the Bible este că fiecare pasaj din that Biblie deals with this care are de-a face cu says acesta that the beginning is when the Antichrist is unleashed. spune că începutul este atunci când Anticrist va fi dezlegat. That's the first seal. Acesta este primul sigiliu. The sixth seal A șaselea sigiliu is Christ coming back. este atunci când Hristos se va întoarce The înapoi. seventh seal is silence in heaven. A șaptelea sigiliu este tăcere în cer. So the point of all of that Punctul la toate acestea is to help you understand a little bit about the darkness, este să te ajute să înțelegi un pic despre întuneric, but also to see its significance and how you interpret prophecy after that. dar de asemenea să vezi că felul că este semnificant și felul în care vei interpreta profeția. Now, since I'm almost out of time now, I'm going to read the other passages in Revelation Vom citi celelalte pasaje din Revelația to just give you some information about the stars and sun and all that. doar să vă dea niște informații despre soarele, luna și stelele. Revelation 8:12 Revelația 8:12 says, "And the fourth angel sounded, and the third part of the sun was smitten, and the third part of the moon, and the third part of the stars, so as the third part of them was darkened, and they shone not for a third part of it, and the night likewise." Și al patrulea înger a trâmbițat și a treia parte a soarelui a fost lovită și a treia parte a lunii și a treia parte a stelelor și așa, în așa fel că a treia parte a lor a fost îndeletată și ziua nu a strălucit cu a treia parte din ea și noaptea la fel. What he's telling you in Ce this ne spune is that when this happens, este că atunci se întâmplă, it won't be a total cutting off of the nu lights. va fi o stângere totală a luminii, That it's going to be a third. va fi o treime. Now, what's interesting about Ce that este interesant is despre that aceasta once you realize the trumpets este odată ce vei realiza că trâmbițele cover the whole Great Tribulation, the last 3.5 years, acoperă cei 3 ani jumate, ultimii 3 ani jumate, you'll start to notice a pattern. tu vei începe să vezi o formă. That God's judgments across that last 3.5 years Că judecata lui Dumnezeu peste acești 3 ani jumate are cutting things in thirds. taie lucrurile în treimi. A third of sea life gets killed in one. O treime a vieții din mare va fi omorâtă. A third of fresh waters in one. O treime a apei va fi Fresh water, the water you drink. yeah. You got it? O treime a apei va fi luată. A third of humankind, a third of people O treime a omenirii in one. va fi luată. So he's giving you a broad view of this Îți dă o vedere deschisă a acestor lucruri. that's more statistics Acestea sunt mai mult statistici than it is actually looking at the heart of what's going on. decât de fapt să te uiți la inima despre ce se petrece. That's exactly what I said the trumpets do. Este exact ceea ce am spus că trâmbițele fac. They look at that last 3.5 years, but still from a broad perspective. Se uită la cei 3 ani, ultimii 3 ani jumate, dar dintr-o perspectivă deschisă. And you're getting your information as far as numbers and Și vei things. primi informații despre numere și așa Well, lucruri. then let's go to see what the vials have to say Mergem să about it. vedem ce are de vaiurile de spus. That would be found in Revelation 16, starting in verse 8. Aceasta va fi găsită în Revelația 16 cu 8. And the fourth angel poured out his vial upon the sun, and power was given unto him to scorch men with fire. Și a patrulea înger a turnat potirul său peste soare și a fost dată putere să prăjulească pe oamenii cu foc. And men were scorched with great heat, and blasphemed the name of God, which hath power over these plagues, and they repented not to give him glory. Și oamenii au fost prăjoliți cu arșiță mare și a blasfemia numele lui Dumnezeu care are putere peste aceste plăci și nu s-a pogorât ca să-i dea glorie. And the fifth angel poured out his vial upon the seat of the beast, and his kingdom was full of darkness, and they gnawed their tongues for pain. Și al cincilea înger a turnat potirul său peste tronul fiarei și împărăția ei a fost plină de întuneric și își mușcau limbile din cauza durerii. And blasphemed the God of heaven because of their pains and their sores, and repented not of their deeds. Și au blasfemiat pe Dumnezeu celor din cauza durerilor lor și rănilor lor și nu s-a pocăit de faptele lor. Now, what I personally believe, Ceea ce eu mă personal cred, but I'm going to leave it open to you for some room of speculation, dar vă voi lăsa liber pentru să aveți loc de speculații, is that the fourth trumpet este că a patra trompetă
tells us how that, a third of all that stuff's going to be ne destroyed. spune cum o treime din toate aceste lucruri vor fi distruse. The sixth seal actually talks about stars being cast down like figs. Al șaselea sigil vorbește despre faptul cum stelele vor fi aruncate jos ca smochine. All these passages have given us those kind of information, Toate aceste pasaje ne dă including the Old Testament prophecies. incluzând profețiile din Vechiul Testament. Here, though, with the fourth bowl or vial, Aici cu a patrulea vai, he says that the sun is going to be afflicted in some way. spune că soarele vor fi afectat în așa fel That it is going to cause it to start to scorch and hurt men on the earth. este că va cauza ca să păjolească oamenii pe pământ, să And then rănească. the next vial Și brings darkness. următorul vai este întuneric. Doesn't that seem Nu se pare like he's telling you that before the sun goes to darkness, ca cum îmi spuneți înainte ca soarele să se întunece, that something is going to happen to it? că ceva se va întâmpla cu el, That it's going to be afflicted and start to die, so to că speak? va fi afectat și va începe să moară. Să Now, I don't have time to give you any science lessons Nu am tonight, timp să vă dau lecții de știință în această seară, but let me tell you that science supports this quite well. dar vreau să vă spun că știința susține aceasta. The idea would essentially be Această idee este ca și cum ar fi în mod esențial. that as the sun starts to die, În timp ce soarele începe să se stângă, that it's going to let out a great heat, este că își va lăsa o căldură mare and then it's going to start to darken. și apoi va începe să se întunece. Now, we can just take the Bible at its word, Noi putem să luăm Biblia ca după cuvântul ei and we can stop there and say that's enough. și vom putea să ne oprim aici și spunem că acesta este îndeajuns. But I would challenge you Dar vă provoc, dar on your time, în timpul vostru, since we're out of time, în care că noi nu mai avem timp, to look at what we predict să vă uitați la ceea ce noi am prezis, what happened to our sun if it started to die. că se va întâmpla soarele nostru dacă când va începe să moară. Based off of what we have seen happen to other stars when they die. Bazat pe ceea ce am văzut că ce se va întâmpla altor stele atunci când vor muri. And this is pretty much it. Și aceasta este Even the idea of the redness coming. chiar și această idee că roșeața va I veni. mean, the moon gets its light from the sun. Luna își primește lumina de la soare. So the color of the moon is going to be determined by what the sun is shining on. Și culoarea lunii va fi determinată despre cum soarele va Now, it has no light of străluci. itself. Nu are lumină ea însuși. So if we're seeing it as red, Și dacă vom vedea ca roșie, then that means something has happened to the sun to cause that. aceasta înseamnă că ceva se va întâmpla la soare ca să cauzeze aceasta. Because it is the center of our solar system. Din cauza că este centrul sistemul nostru solar. If something happens to it, Dacă ceva se întâmplă, it would very much affect the stars. foarte mult va afecta și stelele. And so in all of that, Și în toate acestea, we see that even this seems to be describing the exact same thing. vedem că aceasta se pare că descrie aproape același lucru. That the Exact sign același lucru, că semnul, that summer isn't here, că semnul că vara nu este if we're aici. keeping with the parable of the fig tree, Dacă vom ține cu parabola smochinului, is when the stars start to fall. este atunci când soarele începe, stelele începe să cadă. It's when our universe around us starts to fall Este apart. atunci când universul în jurul nostru va începe să cadă. Or let's just say our solar system starts to Sau fall să apart. spun sistemul nostru solar va începe Because să the cadă. thing that is the center of it Din cauza că lucrul care este centrul central is afflicted by God and starts to este die. afectat de Dumnezeu și începe să moară. But you see that across prophecy, that is always Dar vedem că în profeție aceasta este întotdeauna the marker that the day of the Lord is now here. semnul că ziua Domnului este aproape That you're in the final countdown of it all. și că suntem în socotirea finală de atunci în continuare. Now, I don't have time to get anything about the locust army yet, Nu am timp să vorbesc nimic despre armata locustilor, but I do want to read one passage, dar vreau să vă citesc un pasaj and I'll close on it. și voi închide cu acesta. That is Revelation chapter 9 and verse 1. Acesta este Revelația 9 cu 1. It says, "And the fifth angel sounded, and I saw a star fall from heaven unto the earth, and to him was given the key of the bottomless pit.
Și al cincelea înger a trâmbițat și am văzut că o stea a căzut din cer pe pământ și lui i-a fost dată cheia gropii fără fund. And he opened the bottomless pit, and there arose smoke out of the pit, as the smoke of a great furnace, and the sun and the air were darkened by reason of the smoke of the pit. Și a urcat un fum din groapă ca fumul unui mare cuptor și soarele și văzduhul au fost întunecate din cauza fumului gropii. And there came out of the smoke locusts upon the earth, and unto them was given power, as the scorpions of the earth have power. Și din fum au ieșit răpuse pe pământ și le-a fost dată putere, așa cum au putere scorpionii pământului. Notice that this is the fifth or sixth trumpet I just said? The fifth trumpet? Să observ că acesta este cincea trompetă. Notice that the fifth vial Să observ că a cincilea rai has men being afflicted by the same sores au oameni care au fost afectați de aceeași sursă. that he's going to describe that this army of locusts has the ability to sting like scorpions and Că hulks. el va descrie că această armată a lăcustilor So you do see them overlapping. are putere să înțepe ca scorpion. But I said there were two causes of darkness in Dar that am day. spus că erau două cauze a întunericimii în acea zile. One is what we saw, Aceasta este una care am văzut that it will be a day of darkness and gloominess. că va fi o zi a întunericului și întunecimii. But he also said it would be a day of smoke and thick clouds and thick darkness. Dar de asemenea vom vedea că va fi o zi a norilor și fumului. That's this. Și așa este. This is where the darkness comes from. Și aici este de unde vine întunericul. That first God cuts 1/3 of the lights off. Primul rând Dumnezeu taie o treime din lumină. You know, that if you want to see what that's like, cut away 1/3 of your phone's brightness and you'll see how Dacă much vrei difference să that vezi is. cum este diferența, taieți o treime din lumina telefonului tău și vei vedea. Go sit in a dark room, take it from 100% by 1/3 down to about 66%. Să te duci într-o cameră întunecoasă It makes a big difference. și să tai o treime. But then on top of that, he's going to fill the sky with the smoke Dar pe deasupra va umplea norii cu fum that comes from the pit where these locust army will come from. care va veni din acea groapă unde această armată de lăcuste va veni. So that even that last 66% Și chiar ce ți-a mai rămas, 66% din is lumină, mostly going to be choked out. va fi înghițită. So that you'll walk in darkness like blind men. Că vei merge în tuneric ca oamenii orbi. But he says the reason is because of their sin. Dar spune motivul este din cauza păcatelor lor. So that's where the vial part of this is so important. Aici este unde partea banilor este importantă. What does he say? Ce spune? He does this Spune că face aceasta and they refuse to repent. și refuză să păcăiască. He does this and they refuse to turn from their Ei fac wickedness. aceasta și refuză să se întoarcă de la urciunile lor. See, even when the sign that this is the end, Chiar când atunci semnul va fi că acesta este sfârșitul, that Christ is now at the door, că Hristos este acum la ușă, even when that sign comes, chiar când atunci acel semn vine, he says they will refuse to turn from spune their că ei vor wickedness. refuza să se întoarcă. So this darkness Această întunecime is essentially the call este în mod esențial chemarea to say that it's over. să spună că s-a terminat. But it's also Dar de asemenea, God letting those who refuse to turn, Dumnezeu îi lasă pe cei care au refuză să se întoarcă, who have chosen darkness over light, care au ales întuneric în loc de lumină, who are willfully blind. care în mod voios sunt orbi. It's Him letting them be blind for those last few days El îi lasă să fie orbi pentru aceste ultimele zile, until judgment comes. până ce judecata va veni.